Doamnelor, domnilor, bună ziua, bun găsit la Recrutat în Timișoara. Sunt Manuela Strinu, iar astăzi readucem în atenția dumneavoastră o problemă veche, mai exact, integrarea absolvenților pe piața muncii. În acest context, o echipă tânără din Timișoara încearcă să rezolve această problemă cu o soluție cu totul și cu totul nouă. Printre altele, vorbim despre o platformă online în care creativitatea cântărește foarte mult. Despre toate acestea vom vorbi în cele ce urmează alături de invitatul nostru, Cristian Panțir, coordonatorul platformei online despre care vorbeam adineauri. Bună ziua, Cristi! Bună ziua, Manu! Mulțumim frumos de invitație! Bine ai venit la Recrutat în Timișoara. Suntem foarte bucuroși că ești astăzi alături de noi pentru că anunțăm un lucru extrem de important. O lansare a unei platforme care poartă amprenta Made in Timișoara, am putea spune. Da, este Made in Timișoara. De fapt, cumva Made la Baia Mare, pentru că acolo sunt serverele. Am colaborat cu o firmă din Baia Mare pentru realizarea platformei. Nu este prima platformă de acest gen, nu este o inovație, n-am reinventat noi roata, sau dacă se poate zice așa, din punctul ăsta de vedere. Mai sunt platforme de stagii de practică sau de internship-uri în România, doar că nu la o amploare așa mare. Ea reprezintă practic punctul terminus al unui proiect, un proiect finanțat din fonduri europene. N-am să spun acum numele întregului proiect pentru că este foarte lung, însă este cunoscut generic sub numele de Practica Ta. Așa se numește și site-ul, practica-ta.ro. Platforma este disponibilă încă de vineri seara, de când am făcut trecerea de la site-ul vechi la site-ul nou. Și în momentul de față așteptăm studenții și în mod special companiile să se înscrie pe platformă și să încerce să vadă beneficiile pe care le pot avea dacă dau încredere sau dacă își dau încredere reciprocă, tocmai pentru a limita falia asta care există între învățământ și integrarea pe piața muncii. Îmi permit să spun că ai prezentat cu modestie platforma aceasta și că puține sunt cele care dau dovadă de atâta creativitate precum cea la care ați lucrat voi. Dar vom reveni la acest subiect ceva mai târziu. Proiectul vostru se numește așa: Program Multiregional Integrat de Stagii de Practică pentru Studenți în vederea creșterii gradului acestora de angajabilitate. Da. 3 ani de proiect. Ce s-a întâmplat practic în acest proiect? Numele spune multe, dar totuși, haideți să explicăm ceva mai în detaliu. Ok. Cu ce vreau să încep? Cu cum a început proiectul sau cu cum se desfășura? Trebuie să fie o nevoie înainte de toate. Da. Care a fost nevoia aceasta? Acum 4 ani, eu n-am luat parte la partea propusă de scriere a proiectului, dar un grup de studenți de la Universitatea de Vest, implicați în organizația studenților și în contact direct cu mediul studențesc, și-au dat seama de provocările pe care un student le are pe piața muncii în lipsa unui stagiu de practică sau în lipsa unei experiențe practice a ceea ce el învață. Și s-au gândit, ok, hai să facem ceva în privința asta. S-au pus pe scris, au găsit o companie multinațională care să le susțină efortul, au depus proiectul, a fost finanțat și a început. Totul a demarat în ianuarie 2011 cu o idee simplă: să aducem studenți din 4 universități din țară, din Timișoara, Cluj și Sibiu. Ulterior s-a adăugat și Alba Iulia, cercului de universități, care să ia contact cu un set de companii, tot din regiunile amintite anterior, într-un mod profesionist, la modul ok, suntem furnizori de tineri de materie primă, faceți ceva cu acești tineri. În prima fază s-a făcut un training, în mod special pentru tutorii de practică, care urmau să aibă grijă de studenții aceștia, după care s-a demarat partea de înscriere a studenților. Care sunt pașii pe care i-a urmat un student inclus în proiectul Practica Ta? Ok, de la înscriere și până la stagiul de practică propriu-zis, studenții trebuiau să treceau prin mai multe etape. Și, practic, un student se înscria online. Am apelat foarte mult la instrumentele online, chiar dacă birocrația care stă în spatele unui proiect cu fonduri europene ne-a ajutat foarte mult din punctul ăsta de vedere, dar am reușit cumva să le împinăm. Și studenții se înscriau online, își administrau o autoevaluare. Era un test furnizat de către compania
de resurse umane care a depus proiectul. După care studenții respectivi, în bază punctajului pe care aveau, treceau în etapa următoare. Din punctul ăsta de vedere, în etapa asta se eliminau, să zicem, studenți care nu erau din centrele universitare în care se desfășura proiectul, studenți care nu făceau parte din grupul țintă și așa mai departe. Ajungea la o etapă de consiliere în carieră, administrată de noi, de către echipa de implementare a proiectului, în cele 3 orașe, în Timișoara, în Cluj și Sibiu. După partea de consiliere, studenții erau, iarăși se calcula un punctaj, urmând ca ei să aplice la stagiile de practică pe care companiile le postau tot online. Site-ul, în momentul acela, funcționa doar pentru Timișoara, Sibiu și Cluj. O să ajung la detalii de ce acum este diferit. Studenții aplicau, se calcula un punctaj mai mare în baza unui algoritm proporțional în funcție de punctajele primite anterior la autoevaluare, la evaluarea în cadrul consilierii și la alegerea de către companie. Și erau selectați în medie undeva la 200-220 de studenți pe an, care intrau în etapa a treia, în etapa de stagiu de practică și de traininguri. Noi am considerat ca fiind foarte importante dezvoltările unor abilități transversale pentru studenți, și anume faptul că școala te învață ceva până la un anumit punct. Însă abilitățile care țin de comunicare, de negociere, de lucru în echipă, de leadership, de management a unei echipe nu te învață în școală. Cu siguranță ați urmărit extrem de multe exemple, extrem de mulți tineri evoluând în acest proiect. Ați făcut vreo diferențiere în vreun fel? Care specializări au nevoie de ce fel de traininguri? Aveam o discuție ieri în care spuneam, spre exemplu, spuneați voi că cei de la specializări tehnice au nevoie de traininguri, poate ceva mai multe, care țin de munca în echipă. Da, există o legătură sau o matrice un pic în structura, în tipologia studenților, însă nu am făcut nicio diferențiere, pentru că noi am evaluat studenții din punctul de vedere al modului în care ei erau. Erau studenți care studiau comunicare și relații publice și aveau probleme cu vorbitul în public. În același timp erau studenți care studiau la Universitatea Tehnică din Cluj-Napoca, care erau excelenți oratori. Erau studenți care studiau management și nu puteau să vorbească în public. Ideea e că nu am făcut o diferențiere din punctul de vedere. Fără șabloane și idei preconcepute. Da. Pentru că la trainingurile care le-am realizat, se realizau la Buziaș, nu toată lumea era egală și toată lumea era evaluată din punctul de vedere al modului în care se desfășurau acolo trainingurile și nu în background-ul care l-aveau de la școală. Și lucrul ăsta a însemnat foarte, foarte mult pentru ei. Dacă e să ne uităm la cifre, câți candidați, câți studenți au trecut prin mâna voastră, prin mâna trainerilor, câți au ajuns față în față cu potențiali angajatori? Ok, am avut în total trecuți prin proiect undeva la 1600 de studenți, în jur de, nu o să dau cifre exactă, înscriși în program. În partea de consiliere propriu-zisă, au ajuns, care au trecut prin fața noastră, undeva la 425 în anul 1, 440 în anul 2 și am avut un boom de 792 de studenți în anul 3, față în față cu noi. Asta însemna că noi trebuia să ne deplasăm. În anul ăsta am avut și la Alba Iulia, am luat Universitatea 1 decembrie 1918 ca partener și am făcut inclusiv acolo consiliere. În partea, după selecția ulterioară a consilierii, în etapele de traininguri, respectiv practic, am avut 207 în anul 1, 214 anul 2 și 226 anul 3. Care au ajuns să-și facă practică, să facă traininguri și să fie subvenționați, pentru că studenții primeau și o sumă de bani pentru perioada de practică. Însă, propriu zis, în stagii de practică, noi am putut introduce și mai mulți studenți care nu beneficiau de traininguri sau subvenții, care au fost
am avut 226 de studenți subvenționați în anul 3, dar ca să-ți faci o idee, în practică am avut 412. 400, mai bine de 400 de tineri care au luat primul contact, poate, cu un angajator prin intermediul acestui proiect. Știu că ați realizat și câteva chestionare referitoare la gradul lor de mulțumire, la interacțiunea pe care au avut-o cu experții din companii și cifrele sunt și de acolo extrem de importante pentru că se pot trage concluzii interesante. Da. În ce măsură își doresc acești tineri care au fost incluși în programul vostru să își continue o carieră în același domeniu, poate în aceeași companie? Aproape de 100%. 99,54% dintre ei au răspuns că doresc să-și continue cariera în locul în care și-au făcut și practica. Însă am avut o surpriză din punctul de vedere al modul în care, trebuie să fim sinceri, ei consideră că stagiul de practică i-a dus mai aproape de angajabilitate. Undeva pe o scară de la 1 la 10 am primit o notă de 8,7. Noi ne-am gândit că poate așteptările lor au fost un pic prea mari când a venit vorba de accesul în compania în care și-a făcut practica, chiar dacă au fost foarte mulțumiți și cifrele mult peste medie. Au rămas un pic, nu neapărat dezamăgiți, dar cred că a fost un pic o palmă, sau un duș rece, mai bine zis. Un duș rece a ceea ce înseamnă să lucrezi. Și în același timp, un pic, nu neapărat un paradox, dar faptul că ei încă sunt studenți îi îndepărtează un pic de angajare. Ideea unui student este să fie student până la capăt, să-și termine studiile și ulterior să se angajeze. Și de asemenea, 2% dintre respondenții chestionarelor voastre au spus că, din ce mi-amintesc eu, nu sunt convinși că domeniul este cel potrivit. Care este soluția pentru ei? Da, am avut o soluție. Nu putem să zicem că, dacă și-au dat seama că domeniul pe care îl studiază nu e ceea ce ei își doresc, rămâne la latitudinea lor să facă schimbarea asta. Noi nu putem să mergem atât departe încât să îi reprofilăm, pentru că nu asta era scopul proiectului. Proiectul era să-i aducă mai aproape de angajare. Însă e foarte bine că și-au dat seama acum, din perioada studiilor, că nu este ceea ce își doresc, ca să poată să facă o reconversie proprie până să-și gata studiile. Existau în materialele prezentate de voi și exemple de bune practici din rândul companiilor implicate în proiect. Și mă refer aici la una dintre aceste companii care a implementat un program de integrare a proaspeților absolvenți în companie, trecându-i prin toate departamentele. Ar fi aceasta o soluție, poate pentru ca acești studenți să-și dea seama că li se potrivește mai degrabă domeniul tehnic sau poate o poziție în management? Nu știu dacă pot să zic numele companiei acum pe... Nu spunem numele companiei. Nu o să spun, dar este o companie foarte, foarte profesionistă din Sibiu, care exact chestia asta a făcut. Ulterior colaborări cu noi, sau inclusiv din tipul colaborări cu noi, și-au stabilit un program intern de internship în care luau studenții, care noi îi trimiteam acolo, trecându-i prin mai multe etape, prin mai multe departamente, să vadă exact cam nu neapărat ce li s-ar potrivi, practica se făcea în conformitate cu domeniul studiat, însă aveau acces la mai multe zone de activitate din cadrul companiei. Compania este în domeniul, din domeniul producției alimentare ca domeniu de bază, ca activitate de bază, însă este foarte mare și aveau locuri și departamente destule încât să poată să absoarbă un număr mai mare de studenți și să-i îndrume. Pentru astfel de companii și nu numai, ați lansat o serie de publicații, pentru că mergem mai departe, ne întoarcem la proiectul propriu-zis și la următoarele etape din cadrul acestui proiect. De ce aceste publicații până la urmă? Am primit și noi o parte dintre ele, unele sunt și în format electronic, dar avem aici câteva cărți pe hârtie cu date extrem de interesante din punctul nostru de vedere. Dar voi, de unde ați identificat această nevoie? Bun. Focusul principal al publicațiilor sunt toți studenții.
Cea mai mare parte dintre ele sunt pentru studenți, sunt construite pe baza trainingurilor la care eu am avut acces. Avem ghiduri. Avem, în primul rând, 4 ghiduri mari și late. Unul este pe ghid de negociere, un ghid de comunicare și discurs public, un ghid de management și leadership și un ghid de lucru în echipă. Astea sunt identificate pentru studenți, dar nu numai. Și, într-adevăr, avem un ghid tradus acum în limba engleză, reeditat în limba engleză, A New Approach to Practical Learning and Trainings, care a fost, e o reeditare a unui ghid de anul trecut, tradus în limba engleză pentru a ajunge la un public mai restrâns, însă destul de important, și anume acel public al directorilor de HR din companiile mari, care de regulă sunt multinaționale și care nu sunt vorbitori nativi de limba română. Și de asta ne-am axat pe ei, ca să înțeleagă și ei esența, ideea și beneficiile pe care a luat studenții practică în compania lor le aduce. În ce măsură au nevoie acești specialiști din resurse umane, din multinaționale, de informații despre situația din țara noastră, despre cadrul legal, poate, despre specificul studenților din România? Au nevoie foarte mare, dar nu numai au nevoie de informații în domeniul ăsta, pentru că există un vid, nu numai de informații, cât și legislativ. În partea de practică, în partea de furt de meserie, este nevoie. Noi ne-am izbit în prima etapă de lipsa informațiilor, lipsa exemplelor de bună practică sau lipsa de practici uzuale și în 3 ani au trebuit noi să le dezvoltăm și să le realizăm. Și am zis că ce poate fi mai bine decât să dăm experiența noastră altora și să-și dea seama că există soluții pentru multe din probleme. Există soluții și pentru cadrul legislativ, care este destul de sărac și oarecum îngrăditor din punctul ăsta de vedere, dacă vrei dezvoltăm. Convenția de practică este singurul lucru bătut în cuie. Da, este singurul cadru legal prin care un student poate intra într-o companie să-și facă nu numai un stagiu de practică, dacă acesta este necesar, ci dacă un student, de exemplu, vrea să facă voluntariat în cadrul unei companii, nu poate. Dacă un student vrea să facă practică în afara practicii școlare, nu poate. Nu neapărat studentul, dar compania nu poate să-l primească acolo, pentru că din punct de vedere legal el trebuie să fie angajat cu forme legale în cadrul acelei instituții și multe companii nu își permit, nu doresc, nu vor. E un risc până la urmă. E un risc pentru că amenziile sunt foarte mari din punctul ăsta de vedere. Există în lucru o lege a practicii și o lege a uceniciei, care sperăm noi să rezolve multe din problemele acestea. Acum, de la a vota o lege până la o implementare care e foarte lungă, suntem conștienți de lucrurile astea. Ghidurile pe care noi le-am pregătit sunt construite pe structura actuală legală și încurajează companiile să facă tot posibilul ca ceea ce înseamnă convenția de practică să fie conformă și autentică. Până când acest cadru legal va fi pus la punct, proiectul vostru merge mai departe. Da. Care este etapa următoare? Merge mai departe numai nu în forma asta. Că nimic nu se pierde, totul se transformă. De-a lungul anilor am avut foarte multe solicitări, atât de la universități din afara arealului în care ne-am desfășurat activitatea, cât și din partea studenților și din partea companiilor. Am avut solicitări din partea firme din Galați, din Constanța, din București, care întrebau de ce proiectul nu se desfășoară și acolo. Le-am explicat frumos și de ce nu putem să ne desfășurăm acolo. Însă acum asta dorim să se întâmple. Practicata.ro devine un site deschis tuturor studenților și tuturor companiilor din România și tuturor universităților din România. Încercăm pe cât posibil, până când cadrul legislativ va permite, să încurajăm elevi de peste 18 ani, absolvenți de universități, să facă parte din platformă, să intre pe site și să aplice pentru stagii de practică.
Iar partea de legătură sau de informare a mediului privat o va face compania care în momentul de față a susținut proiectul. Prin intermediul rețelei de reprezentanți de pe sales, iar platforma va intra în portofoliul de servicii pe care compania îl va face. Da. Așa cum spuneam în introducere, ați inclus în această platformă o mulțime de idei noi, idei în care creativitatea cântărește foarte mult. O să te rog pe tine să ne faci o scurtă descriere a acestei secțiuni. Bun, ideea e simplă. Am pornit de la partea de motivare. Există, așa cum am zis că n-am inventat roata, și alte platforme care, din anumite puncte de vedere, au funcționat până la un anumit punct, însă s-au oprit. S-au oprit pentru că erau limitate la un areal geografic, s-au oprit pentru că, nu știu, companiile nu au mai avut încredere să investească, s-au oprit pentru că studenții poate nu erau destul de motivați încât să și meargă mai departe să facă. Există de la te înscrie pe platforma online până la ajunge să faci un stagiu de practică, poate drumul nu e foarte mult, numai că ai nevoie să-ți ridici fundul de pe scaun și să faci niște lucruri. Și atunci ne-am gândit că, unul la mână, studenții care doresc să-și facă practică vor dovedi acest lucru. Și cum putem să facem lucrul ăsta mai bine decât să facem niște testări. Nu testări dintr-un punct de vedere tehnic, ci testări din punctul de vedere a unui gaming online care să le verifice celor niște competențe, care nu țin de școală. Că era foarte ușor ca, nu știu, pentru o companie care se înscrie în proiect să-și facă ea un set de teste proprii și să le aplice pe site. Asta era ușor. Însă ne-am gândit că ar fi mai ușor să facem chestia asta într-un mod mai interactiv și să facem un joc. Un joc care verifică mai multe competențe. O să intru în detalii pe ele, însă și din punctul ăsta de vedere compania are de câștigat, pentru că vede care sunt, într-adevăr, nu neapărat studenții buni, pentru că sunt competențe transversale, nu sunt tehnice, dar vede studentul care e motivat. Vede motivarea studentului, îl vede pe student, pentru că există și un aspect de online, de video, dar vede că studentul respectiv a avut motivația să stea pe platformă, să-și facă testele astea și să aplice la companie. Ce fel de teste? Despre ce verificări vorbim? Noi am dat numele generic de The Game. Se verifică, am preluat din vechiul site parte de autoevaluare, în care studenții își administrează singur un test, care își verifică un set de competențe cu un set de recomandări în funcție de răspunsurile pe care le au. Asta este primul test, sau primul joc. A doua este un test de orientare în spațiu. Am implicat foarte mult tehnologiile de la Google, cred că pot să zic Google, nu? În mod special Street View-ul. Orientarea în spațiu se face pe baza unei hărți. Studentul este practic aruncat în unul din cele 4 orașe pe care le-am ales din țară și trebuie să parcurgă o hartă. Are harta și el trebuie să verifice prin Street View, dacă telespectatorii sunt familiarizați cu el, să ajungă din punctul A în punctul B. Într-un timp se calculează un punctaj. Asta este de orientare în spațiu. Abilități de memorie. La partea de memorie am împărțit în trei secțiuni. Una, o memorie vizuală. Se dă o imagine de 360 de grade, în care studentul are timp să se învârte cam 10 secunde și se pune o întrebare în funcție de ce este acolo. De regulă este o întrebare de detaliu. Ulterior, o altă imagine este o întrebare de aritmetică. Întrebarea care se pune este de câte elemente din imaginea asta a văzut. Și o imagine auditivă. Studentul ascultă o înregistrare și se pune o întrebare din înregistrarea respectivă. Nu o să pot să intru în detalii care sunt, dar sunt foarte interactive și destul de haioase. Se merge la partea de verificare competențe lingvistice. Aici, poate jocul la partea de competențe lingvistice este singurul care merge cât de cât aproape de o verificare tehnică a abilităților de limbă. Câte limbi străine testați? Engleză, germană, franceză, italiană și spaniolă. N-am putut să mergem mai departe pentru că noi nu am avut competențe în limbi un pic mai exotice și am zis să fim realiști. Testele se administrează în funcție de câte limbi străine declară studentul că
stăpânește. Și este un test, nu neapărat simplu, care tocmai asta face. Studentul trebuie să-și bifeze în momentul în care își creează profilul, nivelul A1, A2, B1, B2, C1, C2. Tendința la mulți dintre studenți este să se supraaprecieze. Testul nu face chestia asta. În funcție de rezultatele de la test se generează nivelul. Și angajatorul va avea la vedere, în momentul în care își alege studenții, diferența dintre nivelul declarat și nivelul real. Și înțeleg că mai este o parte legată de video CV. Da. Ultimele două sunt de... am zis să avem... Inițial am gândit o scrisoare de intenție prin care studentul să poată să-și exprime intenție de a aplica la stajul. De ce să nu facem chestia asta live? Studentul se registrează pe un cont online, pe YouTube, pe orice, își inserează URL-ul și angajatorul vede. Se prezintă, își spune de ce dorește să aplice la respectivul stagiu, respectiva registrare se poate modifica și este practic un video de intenție. Noi așa l-am intitulat, iar punctajul se face în funcție de ratingul pe care respectiva registrare va avea online. Nu vizualizări, ci rating. Se calculează pic altfel. Și ultima, se joacă puțin, studentul se joacă puțin cu abilitățile lui sociale. Avem aici legătură cu Facebook-ul, dar și creative. Studentul trebuie să-și declare sau să creeze, să-și descrie jobul lui ideal, să-și facă un post, să-l posteze pe wall și se cuantifică numărul de like-uri pe care el va primi. Aici așa va fi evident numărul de prieteni pe care îl are și abilitățile lui sociale. Și iată un amalgam de factori care pot contribui la un portret al candidatului altfel. Exact. Asociat profilului studentului nu va fi un punctaj, ci va fi un nivel. Beginner, advanced, expert. Cristi, așteptăm cu mare interes să vedem cum va prinde acest portal la tinerii din Timișoara și din România, pentru că nu vă limitați doar la această zonă. Ediția de astăzi se încheie aici. Vă aștept cu noi informații în 6 luni? În 6 luni cred că e bine. Atunci ne vă dați seama cam cum o să stăm. Mulțumesc foarte mult pentru prezența în emisiune. Invitație. Doamnelor, domnilor, vă mulțumesc și dumneavoastră pentru atenția cu care ne-ați urmărit astăzi. Eu vă aștept în fiecare zi de luni până vineri la Recrutat în Timișoara. Ne puteți scrie pe adresa de mail a emisiunii noastre sau pe pagina de Facebook Recrutat în Timișoara. Până data viitoare, numai bine!